Luna dispusă în case astrologice. Luna în zodii, semne, va fi abordată separat. Acum vom vorbi doar de luna în case astrologice. Luna în prima casă face o persoană singuratică, ca și în casa a 12-a. Această poziție face ca persoana să gândească logic. Fiecare mișcare este calculată și nu tind să fie emoțional decât dacă sunt aspectați de Marte în Rac, ca într-un ascendent Capricorn. Luna în prima casă face o persoană neliniștită, dar și un bun afacerist. Dar, de obicei, ruinează relația cu mama dacă este în semn inamic. Luna în casa a doua. Luna din casa a doua nu este o poziție bună, deoarece oferă o mulțime de obiceiuri, de cheltuieli risipitoare unei persoane și nu își pot controla cheltuielile. Posibil se naște într-o familie bogată, dar sunt foarte extravaganți, mai ales cu luna în casa a doua în zodia Leu sau Gemeni. Luna în casa a treia face o persoană spirituală și inteligentă, persoana are o bună capacitate de comunicare, totuși relația sa cu mama are de suferit, deoarece aceasta este inițial casa condusă de Gemeni, Mercur, iar Mercur este dușmanul lunii, dar luna este neutră față de Mercur. Această casă oferă dragoste pentru mass media, scris, jurnalism, iar în termeni negativi are de-a face cu vorbitul de rău, bârfa. Casa a patra. Luna în casa a patra este una dintre cele mai bune poziții pentru lună, deoarece aceasta este casa originală a lunii, iar luna se simte ca acasă. Aceasta este casa vieții de acasă și casa mamei. Viața de acasă a unei persoane este binecuvântată cu strălucirea lunii, deoarece persoana are o relație bună cu mama, tatăl și frații. Și viața de căsătorie este binecuvântată pentru respectiva persoană, cu luna în casa a patra. Casa a cincea. Această poziție face o persoană foarte artistică, îi conferă talent în actorie, exprimarea emoțiilor. Totuși, această casă poate fi și lupta cu educația dacă luna nu este puternică, deoarece luna este o planetă foarte sensibilă și fiind în casa a cincea a leului, se simte înfierbântată și inconfortabilă. Casa a șasea. Dacă luna stă singură în casa a șasea, fără Jupiter sau Venus, atunci relația cu mama este deteriorată, persoana este folosită de colegi, nu li se acordă respect la locul de muncă, persoana este de asemenea predispusă la depresie și boli ale minții, cum ar fi schizofrenia și a fi bipolar. Cu toate acestea, problema bipolară apare de obicei atunci când luna stă cu Saturn și Marte sau este înconjurată de ele. Casa a șaptea. În casa a șaptea, luna oferă o soție bună, o relație bună într-o căsătorie și un parteneriat de afaceri. Această persoană devine un diplomat și foarte înțelegător cu ceilalți. Luna în casa a opta. Luna în casa a opta este o poziție proastă, deoarece o face pe mama nativului să fie dependentă de droguri și alcool,
ceea ce dăunează relației cu mama. Acest lucru poate provoca de asemenea depresie și psihoză la o persoană, dar numai în cazuri mici. Dar această plasare face și o persoană mistică, deoarece mintea este scufundată în lumea subterană. Persoanele cu luna în casa a 8-a se descurcă bine în industria minieră și petrolieră, deoarece le place să sape adânc în chestiunea lucrurilor și a afacerilor, în special a detectivului. Această persoană va fi interesată de subiecte mistice, oculte, având un har intuitiv de redare, dar depinde de zodiac semnul în care se află casa a 8-a. Casa a 9-a. Luna face ca o persoană să fie foarte religioasă decât spirituală. Nativul va face de asemenea un lung pelerinaj și ar putea deveni un bun profesor. Acest lucru oferă un statut înalt în viață, educație și muncă, dacă este bine situat. Aceste persoane sunt de obicei profesori buni la facultate, mai ales la disciplina filozofie. Casa a 10-a. Această poziție este bună pentru toate planetele, iar în casa a 10-a luna oferă o carieră în domeniul medical sau în afacerile hoteliere pentru majoritatea persoanelor, mai ales dacă este în zodia racului, balanței sau a peștilor. O persoană cu luna în casa a 10-a poate deveni unul dintre cei mai buni asistenți medicali. Casa a 11-a. O altă poziție bună pentru lună este atunci când este plasată în această casă. De ce? Casa a 11-a este casa câștigurilor, a dorințelor. Nativul are mulți prieteni, câștiguri ușoare de proprietăți și active. Oferă o mamă foarte religioasă și spirituală, iar mama beneficiază de obicei de un bebeluș care are aceeași poziție a lunii. Luna în casa a 12-a. Această poziție dă naștere unor scriitori, vindecători și personalități spirituale foarte talentați. Luna aici dă așezare permanentă în țări străine, departe de casă. De obicei, o persoană traversează marea deoarece luna reprezintă apa. Acest lucru dă o mamă foarte spirituală, deoarece mama devine o figură foarte puternică în viața nativului. Acest lucru oferă de asemenea profituri uriașe și de pe terenurile îndepărtate. În această poziție, luna oferă o mulțime de talent și puteri ascunse nativului, cu o minte foarte profundă și creativă. În concluzie, luna stabilește împrejurimile noastre în funcție de casa în care este plasată. Luna se descurcă foarte bine în casa a 4-a și a 11-a, nu atât de bine în casa a 3-a, a 6-a și a 8-a.